Salutare, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să vă învăț, să vă fac tutorial cum să faceți un cap de rață, la care vă descurcați voi. Deci haideți să începem. Pentru început o să aveți nevoie, de fapt pe tot parcursul, o să aveți nevoie de foarfecă și de carioci. Deci hai să începem. Aveți nevoie prima oară de o foarfecă și ceva pentru contură, adică un creion sau marker, care eu că chiar nu contează. Dar, da, și trebuie să conturați locurile astea pentru degete, să zic așa, de unde tăiați. Și e foarte important să aibă forma asta, să o formă mai mare, nu contează ce mărime, dar să nu fie rotund. Adică trebuie să aibă o formă ca asta. Și acum o să conturăm. Așa, ei bine, după ce ați conturat, o să vă duceți puțin mai așa pentru celălalt ochi, pentru că o să iasă destul de depărtați ochii altfel. Și, da, cam așa arată ochii. Așa, desenați un cerc și îl umpleți. Bun. Așa. Bun, dacă vreți puteți să-i faceți și aici cu puțin eyeliner, să zic așa, dacă vreți să fie fetiță, eu îi fac așa. Iar mai departe nu veți mai avea nevoie de foarfecă, așa că vă luați la revedere de la ea. Și o să faceți năsucul, care o să fie așa mai rotund. Cam așa trebuie să arate. Acum chiar nu mai știu cum era mai departe. Așa, gata, da, bun. Mi-am adus aminte. Păi, acum o să-i faceți o guriță așa. Puteți să o faceți cum vreți voi, dar eu o fac așa, rotunjoară, puțin. Pentru că e super drăguț. Acum, la cap, o să faceți o linie puțin discontinuă. Adică nu veți trage linie direct, să zic așa, și îi veți face așa. Și acum, practic cam așa o să arate. Adică trebuie să-i faceți așa, cu tot cu bărbie. Ok. N-are nimic dacă se vede așa, pentru că așa trebuie să se vadă. Practic, da. Și acum o închideți, doar că o să faceți aici o mică întrerupere. Bun, și începeți din partea asta. Țac. Bun, cam ceva de genul, doar că așa, mai rotund în partea asta. Bun, cam așa arată. Acum o să și colorăm. Și tada, sper că vă place. Dacă vă place, nu uitați să vă abonați la canalul meu pentru mult mai multe desene. Și să dați bineînțeles și pe clopoțel. Și noi ne auzim data viitoare. Pa!